Bă, mă ziceți în formă care stă pe bănci, eu dansez tot jos, S-a terminat noaptea cu nici de acum. S-a terminat așa. Hai mergem să ne mișcăm. Hai să ne somn. Oricum ești, hai să ne somn. Ce mă, și-am Crucian? Dar nu vezi cum vorbești, hai să ne somn. Ce mă spune eu cum Acasă, mă, hai să mă acasă. La 3? Mă duc acasă. Yeah.